Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi, 7 octombrie, se împlinește un an de la masacru din nordul Israelului, pus la cale de către organizația teroristă Hamas, cu sprijinul statului terorist Iran. Ieri, The Washington Post a anunțat că Israel pregătește un atac aerian asupra Iranului în următoarele 48 de ore. Au trecut de atunci mai bine de 24 de ore, așa că atacul, dacă va veni, va fi în cursul zilei de astăzi sau la noapte. Aș dori să păstrăm un moment de reculegere pentru victimele de atunci ale acestei barbarii fără limită și să ne rugăm pentru familiile victimelor și pentru ostaticii israeleni care încă sunt în captivitate. Vă dați seama ce trăiesc oamenii aceia care sunt încă în captivitate? Subiectele discuției noastre de astăzi sunt: Institutul pentru Studiul Războiului spune că succesele tactice limitate sunt date rușilor de pierderile semnificative de vehicule blindate. Un depozit de petrol a luat foc în Feodosia după un atac cu drone ucrainene. Olanda a confirmat oficial sosirea avioanelor de luptă F-16 în Ucraina. Potrivit specialiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, disponibilitatea comandamentului militar rus de a obține succese tactice limitate în schimbul pierderilor semnificative de vehicule blindate va deveni din ce în ce mai costisitoare din cauza stocurilor limitate de arme și de echipamente din epoca sovietică. Potrivit rapoartelor, forțele ruse au pierdut cel puțin 5 divizii de vehicule blindate și tancuri în districtul Pokrovsk de la începutul operațiunii ofensive de capturare a Avdiivka în octombrie 2023 și în timpul operațiunilor ofensive rusești intensificate în vestul regiunii Donetsk în vara anului 2024. Analiștii notează că X, fostul Twitter, care urmărește pierderile confirmate vizual de echipamente rusești în Ucraina, au declarat că forțele ruse au pierdut 1830 de piese de echipament greu în districtul Pokrovsk, începând cu 9 octombrie 2023. Raportul amintește că forțele ruse au lansat o ofensivă intensivă de 4 luni pentru a captura Avdiivka în octombrie 2023, iar ulterior au continuat să avanseze la vest de Avdiivka și la vest și sud-vest de Donetsk în primăvara și vara anului 2024, iar datele utilizatorilor arată pierderi de echipamente rusești imense acumulate în timpul acestor acțiuni ofensive. Experții sugerează că comandamentul militar rus nu dorește sau nu este capabil să recunoască amploarea și rata actuală a pierderilor de echipamente în lunile și anii următori, având în vedere limitările producției industriale rusești de apărare, stocurile limitate rusești de echipamente din epoca sovietică și incapacitatea armatei ruse de a realiza o avansare teritorială semnificativă operațional prin manevra mecanizată. Ziua 957 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 7 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 661.630 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe întreg frontul din Ucraina, între care 1160 de militari, 14 tancuri, 31 de vehicule blindate de luptă, 64 de piese de artilerie, 7 lansatoare de rachete și 2 sisteme antiaeriene. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În Feodosia, ocupată temporar, un depozit de petrol este în flăcări după un atac cu drone ucrainene, iar în oraș a fost introdusă starea de urgență. Sursele, consilierul șefului de ocupație a Crimeei Oleg Kryuchkov pe Telegram, Astra, Ministerul Apărării al Federației Ruse pe Telegram și publicația rusă de propagandă TASS. Kryuchkov scrie: incendiu la depozitul de petrol din Feodosia. Planul Ministerului Situațiilor de Urgență funcționează.
Astra relatează că incendiul s-a produs după un atac de noapte cu drone ucrainene, înaintea căruia localnicii au auzit explozii. Baza de petrol care arde în Feodosia, GSKA, Marine Oil Terminal, este cea mai mare din Crimea în ceea ce privește volumul de transbordare a produselor petroliere. Mai târziu, Ministerul Apărării al Federației Ruse a anunțat că 21 de drone ucrainene ar fi fost doborâte noaptea peste Rusia și Crimea ocupată temporar. Se observă că 12 drone ar fi fost doborâte peste Crimea, 6 peste Kursk și câte una peste teritoriile regiunilor Belgorod, Briansk și Voronezh din Federația Rusă. Ruben Brekelmans a confirmat că primele avioane de luptă F-16 din Olanda au sosit în Ucraina. Surse sunt Ruben Brekelmans în rețeaua de socializare X în urma rezultatelor vizitei sale în Ucraina, unde s-a întâlnit cu ministrul apărării al Ucrainei Rustem Umerov, care este citat de Ministerul Apărării. Ruben Brekelmans spune: pentru prima dată pot să anunț oficial că primele avioane de vânătoare olandeze F-16 au fost livrate în Ucraina. Era absolut necesar. În Harkov am văzut pagube de la atacurile aeriene rusești și am auzit raiduri aeriene frecvente. Restul celor 24 de avioane vor ajunge în lunile următoare. Ministrul olandez a mai spus că în timpul vizitei sale la Kharkiv și la Kiev va anunța planul de acțiune pentru drone. Datorită celor 400 de milioane de euro, vom furniza drone moderne pentru recunoaștere, apărare și atac. Aproape jumătate dintre ele vor fi dezvoltate în țările de jos, a mai spus acesta. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.